Flămând și gol, fără adăpost, mi-ai pus pe umeri cât ai vrut și m-ai scuipat și m-ai bătut și câine eu ți-am fost. Ciocoi pribeag adus de vânt, de ai cu iadul legământ să-ți fim toți câini. Lovește în noi, răbdăm poveri, răbdăm nevoi și ham de cai și juc de boi, dar vrem pământ. De vrem un cimitir în sat, ne-l faceți lan. Noi, boi în juc și în urma lacomului plug, ies oase și păcat. Sunt oase dintre-al nostru os. Dar ce vă pasă? Voi ne-ați scos din case goi în ger și în vânt. Ne-ați scos și morții din mormânt. Oh, pentru morcea lor prinos, noi vrem pământ. N-avem puteri și chip de acum să mai trăim ceșin mereu, că prea ne schingiughesc cum vreau stăpâni luați din drum. Să nu dea Dumnezeu cel sfânt, să vrem noi sânge, nu pământ. Când nu vom mai putea răbda, când foamea ne va răscula, Hristoși să fiți, nu veți scăpa nici în mormânt.